Am venit să vă aduc aminte ce înseamnă cu adevărat muzică de stradă. Nu puștii ăștia frustrați care suferă de șmecherie. Noi suntem adevărații vagabonzi. Și nu mai spune băiețași de cartier, măi la mișto, abar n-ai. Ascult gangsta rap, fac gangsta rap, însă gangsterii de la noi n-ascultă hip-hop. Bea mult, aruncă bani la restaurant și habar n-au cine Tupac. Eu l-am pe Tupac în spate tatuat și regret tot mai mult că l-au împușcat. Vin să sparg stereotipurile, toți copiii se văd șmecheri chipurile. Muzica de stradă a murit, e gata. Mejia iurea să mai îmi pun invers șapca. Își pun la gât tinichele, chinezării, băieții poartă platină. Nu știi, îmi vorbesc în nas pe internet, dar pe stradă-s mielușei care ascultă rap. La familia nu sunt smart boy, suntem tot în familie, tot noi. Suntem tot în familie, tot în familie. Am frații mei cu mine, tot în familie. Suntem tot în familie, tot în familie. Așa e cel mai bine, tot în familie. Gangsta rap, cu asta am crescut, asta mi-a plăcut și tot pe scenă sunt. Înnebunesc la MTV Clips când privesc. Aș vrea să fac infracțiuni să mă îmbogățesc. Ce mașini, ce femei, cât bonet. Ce-o fi zis când a fost aici 50 Cent? Cred că a zis că s-a întors în timp, de-aia a fugit la aeroport grăbit. Noi n-am uitat de unde am plecat deloc, cum a uitat răducior româna pe aeroport. Când pentru bani nu fac pe deșteptul, n-am de gând să mor ca cel dobrică doar cu respectul. Însă acum prind o lumânare frățioare, fiindcă muzica de stradă moare. Doar respect băieților din penitenciare, nu ca să mă dau mare, ci pentru că mă doare. Suntem tot în familie, tot în familie. Am frații mei cu mine, tot în familie. Suntem tot în familie, tot în familie. Așa e cel mai bine, tot în familie. Știu ceva engleză și nu-mi place școala. Băieții de pe stradă așteaptă lansarea, dar dacă o să o dau cu eu pe WhatsApp, o să zică ho, bă, Teddy la cap. Am ceață în stomac, la TV mă întreabă ce fac. Puia, mai stai în cartier sau m-ai mutat? Băiețași de cartier e o lozincă, doar ăștia din presă pot să o mai zică. Stau la birou, aud vorbe în metrou, le zic în prime time și cred că e bine rău. Nu poți să mai iei la mișto în ziarul tău și să te gândești că n-o să-ți fac niciun rău. Ar fi o minciună videoclipurile dacă am acceptat înjosiri în articole. Ăsta-i spiritul de stradă, n-a murit. În 98 am venit cu tupeu și n-am mințit. Suntem tot în familie, tot în familie. Am frații mei cu mine, tot în familie. Suntem tot în familie, tot în familie. Așa e cel mai bine, tot în familie. Noi am creat moda, noi o să o desfințăm. Băieți de cartier, vagabond, stradă, viață de stradă. S-au zis atât de des lucrurile astea încât lumea le ia la mișto. Doar copiii par să le mai ia serios. Noi nu mai suntem copii,